Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Capricorn. Vedem ce noutăți apar în viețile noastre, pentru că la nivel astrologic, luna martie este de departe cea mai importantă lună a anului 2023. Pe data de 7 martie își începe tranzitul prin Pești planeta Saturn, după aproape 3 ani petrecuți în Vărsător. Pe data de 23 martie, Pluto, după 14 ani, părăsește semnul Capricornului, vă eliberează pe voi și se mută în Vărsător pentru următorii 20 de ani. Pe data de 25 martie, Marte părăsește semnul Gemenilor, unde ne-a adus suficient de multă confuzie încă din august anul trecut. Va intra de această dată în Rac, de unde îi vom resimți cumva căldura, parcă ne lasă așa mai liniștiți să ne iubim, să ne vedem de suflet și de casa noastră. Jupiter și Venus se vor regăsi în aspecte armonioase în Berbec, Jupiter până pe 16 mai, iar Venus va părăsi Berbecul undeva în jurul datei de 20-21. Aceste lucruri sunt pentru toată lumea de impact major, pentru că schimbările se vor petrece de la nivel de microcosmos la nivel de macrocosmos. Întreaga omenire va resimți pe deplin aceste schimbări, unele mai subtile, altele mai directe și prezente, mai vizibile. Să vedem pentru voi dedicat ce înseamnă aceste lucruri. În primul rând, tranzitul lui Saturn în Pești înseamnă o eliberare, o conștientizare sub o formă sau alta preluată ancestral. Saturn în Pești, pentru voi dedicat, înseamnă următorul lucru. Pentru că Peștii sunt ultimul semn astrologic din arcul zodiacal, vin cu vindecare, cu eliberare, dar vin și cu amprenta pusă pe neamul nostru. Casa a 12-a, care este guvernată de Pești, care aparține Peștilor și este guvernată de Neptun și de Jupiter, este casa începutului și a sfârșitului. Pești înseamnă vindecare, înseamnă infinitul, înseamnă cumva câmpul colectiv de energie, conștiința supremă, dar înseamnă și visare, decepție și iluzie. Planeta Saturn este lordul karmei, este lordul timpului, procesul nostru de îmbătrânire, vine cu organizare, curățenie și structurare. Pentru voi, Saturn se mută în Pești, în casa a 3-a, în casa sinelui, în casa studiilor, în casa unde putem să achiziționăm noi aptitudini, unde putem învăța, în casa socializării, în casa cercului nostru de prieteni apropiați, a fraților, a surorilor și așa mai departe, în casa intelectului, în casa comunicării. Peștii înseamnă perioada intrauterină, programele, convingerile cu care noi am venit încă de la naștere înzestrați din pântecul mamei, din neamul nostru. Planeta Saturn ne va ajuta să conștientizăm ce ne aparține, ce este al neamului și ce anume dorește neamul prin noi acum să vindece. Pentru că toți aparținem neamului, pentru că toți avem memorie energetică și celulară și pentru că toți avem puterea neamului în spatele nostru. Noi suntem în vârf de piramidă, din punctul de vedere al ADN-ului. Aici, în semnul Peștilor, îl regăsim pe Neptun, care este, după cum spuneam, guvernatorul, dar care este planeta spiritualității, a tuturor posibilităților, a visării, dar și a decepțiilor. Saturn vine și se va întâlni cu Neptun pentru a crea structură mentală. Casa a 3-a vorbește și despre transporturi, despre mijloace de transport, despre comerț, despre tranzacții, vânzare, cumpărare. Ce anume te blochează pe tine aici să duci la bun sfârșit activitatea pe care ți-o dorești? Unde tu nu ai puterea să manifesti prin cuvânt ceea ce-ți dorești? De ce crezi că vocea ta nu este auzită? Pentru că Saturn va da fix atât cât crezi tu că meriți.
Pentru cei care vă aflați în slujbe care au legătură cu marketingul, cu comunicarea, sunteți învățători, sunteți pedagogi, sunteți profesori de școală primară, dar nu numai. Pentru cei care lucrați în comerț, pentru cei care lucrați în media, cum în mediile de socializare, pentru cei care faceți tranzacții, Saturn va juca un rol foarte important, însă nu dedicat doar pentru voi. Ce anume crezi tu că meriți? Sau ce anume crezi tu că nu meriți? Saturn va structura mentalul, atât pe cel colectiv, cât și pe al vostru dedicat. Dacă voi credeți că aveți talent la scris, nu este de ajuns talentul. Este necesar să vă întoarceți la studii, este necesar să vă creați o rutină sănătoasă prin care să produceți materialul care să fie citit de publicul larg. Sau poate vreți să filmați ceva sau să editați ceva. De asemenea, nu poți face asta așa aiurea. Trebuie să ai o structură, trebuie să știi sigur că ți-ai perfecționat înainte aptitudinea de a filma, aptitudinea de a comunica și așa mai departe. Casa a treia este una socială, iar voi cumva ați preluat din neam, pentru că vorbim despre pește aici, un proces prin care nu aveți încredere în capacitatea voastră de a comunica. Fie comunicați foarte direct, nestructurat și s-ar putea ca efectul cuvintelor voastre să îi rănească pe ceilalți, fie poate nu vă gândiți exact ce spuneți sau ceea ce ați spus voi a vrut să fie ceva, dar cel de lângă voi a înțeles altceva. Ei, iată că planeta Saturn acum ne va ajuta să facem curățenie în această arie importantă a vieții noastre, dar să curățăm și bârfa. Pentru că, da, casa a treia are legătură cu bârfa. Unde ne pierdem timpul? Unde stăm prea mult la televizor? Pe cine ascultăm în mediile de socializare? Ne irosim cumva timpul? Ce urmărim și ce valoare adăugată are în viețile noastre de zi cu zi? Sau poate ați avut parte de oameni în viața voastră, mai ales în ultimii 12 ani, care una au spus și alta au făcut. Sau este mai mult vorba de ei, știți cum se spune. Pe de cealaltă parte, Pluto se mută din semnul Capricornului, părăsește ascendentul vostru și intră în casa a doua, casa banilor, casa valorilor, casa frumuseții, casa nutriției. Aici, dragii mei, Pluto va transforma la 360 de grade absolut tot ceea ce are legătură cu cele enumerate anterior. Pentru foarte mulți dintre voi, vă veți schimba modul în care câștigați banii zi de zi. Casa a doua înseamnă banii mei câștigați prin activitate zilnică, dar Pluto este guvernator de casa a opta, banii altora. Pluto este o planetă care domină, este planeta puterii, planeta subiectelor tabu, planeta sexualității, planeta misterului, planeta psihologiei. Poate foarte mulți dintre voi veți descoperi acum că vă doriți să începeți o nouă sferă de activitate în viața voastră sau poate vă veți da seama că, nu știu, în relațiile voastre de iubire ați fost cumva atrași sau v-ați îndrăgostit în urma unor interacțiuni intime, dar care, de fapt, se dovedeau a fi unele foarte materialiste sau pentru acei oameni conta foarte mult planul material și astfel, iată, se risipea iubirea. Voi aveți casa a cincea în Taur, care este casa în care Pluto acum intră, pentru că cea de-a doua casă în cercul astrologic aparține Taurului. Casa a cincea este cea a romanței, a idilelor și atunci Pluto va spune cât de puternic te îndrăgostești și cum se reflectă această îndrăgosteală în corpul tău fizic, cât de intensă este și pe ce pui amprenta, care este valoarea, pe ce pui tu valoare, atât în relațiile tale de iubire, cât și profesional vorbind. Casa a doua are legătură cu stomatologia, cu arta, cu domeniul ospitalier, cu Horeca, cu muzica,
cu frumosul, cu poate medicina estetică și așa mai departe. Unde te risipești? Ce transformi? În primul rând va transforma nutriția, modul în care vă alimentați. De ce? Pentru că acesta va fi important în viitor. Ce consumăm? Ce dăm corpului nostru ca hrană? Pentru că al nostru corp ne susține mentalul și mentalul emoționalul. Toate cele trei corpuri vor fi importante. Pluto în casa a doua înseamnă transformare la nivel global a capitalului, a modului în care se fac banii. Casa a doua pentru voi va avea un impact deosebit pentru următorii 20 de ani. Începe un proces lent și psihologic, foarte fin și foarte subtil, de transformare a modului în care voi veți fi remunerați sau a modului prin care voi vă veți câștiga resursele, hrana și bunurile materiale. Poate unii dintre voi veți face foarte multe drumuri cu Saturn în casa a treia. Veți avea interacțiune foarte multă cu frații, cu surorile, cu verii primari, cu cercul vostru imediat, de prieteni, alături de care veți dori să începeți afaceri. Însă, trebuie să fiți foarte atenți, foarte vigilenți sau să lucrați cu ei sau aceștia vă oferă vouă acum oportunitatea de a vă lua un serviciu. Trebuie conștientizare, trebuie atenție. Familia, da, poate juca un rol foarte important aici pentru voi. Unde credeți voi că este important să vă exercitați puterea sau cine credeți voi că vă manipulează? Oare în activitatea voastră zi de zi nu sunteți cumva plimbați cu vorba sau vi se promite ceva și când colo ajungeți să primiți altceva? Poate unii dintre voi veți deveni medici, poate alții dintre voi veți deveni profesori, poate alții dintre voi veți deveni educatori. În tot cazul, important este să vedeți unde vă limitați singuri, pentru că la nivel de karmă și la nivel de neam, marea majoritate aveți un complex. Vă exercitați superioritatea pentru că în spate, în subconștient, aveți un complex de inferioritate. Credeți că nu meritați. Clar și cu siguranță undeva în copilărie ați fost puși la locul vostru. Și tocmai de aceea acum Saturn va limita poate sau va izola poate puterea cuvântului vostru pentru ca voi să vă asigurați că ceea ce spuneți are o valoare adăugată pentru toată lumea, că mesajul pe care îl transmiteți este unul corect, dar și că mesajele care vin către voi și se imprimă în mentalul vostru sunt cele care vă ajută pe voi în transformarea sufletului vostru. Nu ne mai întâlnim cu aceste tranzite aici, cel puțin în viața aceasta, pentru foarte mulți dintre noi, pentru că Pluto face un tranzit complet în 250 de ani, iar Saturn în 29 de ani. Pentru foarte mulți dintre voi, va fi foarte important să vă aduceți aminte unde erați acum 29 de ani. Care erau convingerile voastre atunci? Sau poate ce vă plăcea vouă când erați copii mici, în școala gimnazială? Ce vă atrăgea? Pentru că de acolo poate reieși menirea voastră, darul vostru. Pluto caută desăvârșirea sufletului și ne arată menirea noastră, drumul pe care noi putem merge și care ne este cel mai benefic. Haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile. Saturn în Pești și Pluto în Capricorn scot la suprafață casa. Casa în care a lipsit comunicarea. Casa în care oamenii nu erau tratați ca oamenii. Casa în care cel mai probabil părinții voștri erau ocupați și nu puteau comunica cu voi sau comunicau foarte strict și sec, cel mai probabil, fără un impact emoțional, fără a pune emoție în creșterea voastră. Iar aici voi suspinați în absența celor dragi și nu puteați să vă folosiți vocea. Vedeți că acest personaj ține în mână ceva care are formă de scoică, în care auzim sunet. Mi-ar plăcea să aud de la cei dragi cât de mult sunt iubit.
Prin mâna dreaptă, materializare. Saturn în casa a treia este pentru voi în mod direct o energie destul de blândă și lucrează în astrologia antică vedică pe cicluri de 7 ani. Când Saturn intră în casa a treia, se spune încă din antichitate că oferă posibilitatea ca dorințele noastre cele mai râvnite să fie îndeplinite. Este un semn de foarte bun augur. Așa era văzut de antici în astrologia veche. Deci, casa voastră. Poate vă doriți foarte mulți dintre voi să achiziționați casă sau să vindeți casa sau chestii de genul acesta, dincolo de nivelul spiritual. Acum puteți avea ocazia, printr-un efort susținut, nu vor pica din cer lucruri. Saturn implică multă muncă, dar la capăt de drum vine și cu rezultate concrete și palpabile. Iată cum cărțile vin să confirme astrele. Avem așa, o temă foarte importantă pe casa copilăriei voastre, unde în acest moment Jupiter și Venus se regăsesc, la voi în casa patra, în Berbec. Redefinirea sinelui. Cine ești tu nu are legătură cu neamul tău. Mulțumește-i neamului tău că te-ai născut și porți același ADN cu ei, dar tu nu ești neamul. Nu repeta greșelile. Neamul tău acum își dorește ca tu să reușești. Să te trezești din somn, să te iubești pe tine în primul și în primul rând. Am aici frumoasa din pădurea adormită, da? Somnul de 100 de ani. Să conștientizezi casa a treia, ce anume îți dorești. Materializarea se face prin gând, gândul devine cuvânt, cuvântul devine realitate prin vibrație și prin frecvență. Trebuie să, vedeți aici, cum ține mâna pe gât, să-ți eliberezi chakra gâtului, să fii conștient de ce spui, pentru că ai puterea acum să explodezi, să ai succes la scară mare, la nivel public. Dar trebuie să devii conștient de faptul că tu singur, prin gândurile tale, îți blochezi puterea de a comunica, puterea de a scrie, puterea de a crea și de a materializa. Casa ta. Aici e neamul. Ei au făcut ce au făcut. Este timpul să te maturizezi. Saturn în casa a treia spune maturizare. Casa a treia ne reprezintă pe noi copii, până în liceu și prin liceu. Este timpul să evoluezi. Nu mai ești copilul mamei, nu mai ești copilul tatălui, ești tu adultul. Tu, prin munca ta, prin forța ta de a crea, materializezi. Trebuie să te desprinzi de mama, tata și de neam, de așteptările pe care le ai doar pentru că ești copilul alor tăi. Suntem copiii părinților noștri toată viața, de acord, dar ne desprindem ca și vrabia din cuib. Aici te poți baza pe prietenii tăi? Da, atâta vreme cât ești susținut sau cât drumul prietenilor tăi este tot unul cu al tău, pentru că s-ar putea să te regăsești în anturaje unde îți risipești energia, unde risipești materializarea, pierzi vremea, pierzi timpul. O direcție nouă prin casa a patra și casa a cincea. La nivel de casa a patra, casa copilăriei mele, înțeleg că aici lucrurile au fost exact așa cum au fost, dar că eu dacă continui să nu fiu realist sau realistă și nu înțeleg că trebuie să mă maturizez și să mă așez eu însămi la casa mea, voi risipi și voi distruge absolut tot ceea ce am primit, poate ca moștenire. Și să o iau pe drumul meu, într-o nouă direcție.
casa a 5-a, mai ales în relația de iubire. Pentru foarte mulți dintre voi, posibil să apară în viața voastră marea iubire a vieții voastre sau persoana potrivită vouă, de care să vă îndrăgostiți, lucrurile să meargă bine, să meargă frumos și alături de care să vă întemeiați o familie stabilă. Da, poate apărea din cercul vostru de prieteni cineva cu care ați început o relație poate acum 7 ani, poate acum 4 ani, poate acum 11 ani, pentru că am Pluton vărsător, vărsătorul vorbește despre prietenie și cu care să începeți o colaborare de lungă durată. Să vă fie prietenă, prieten, partener, iubit, amant, etc. Și cu care să începeți la drum să vă bucurați de frumusețea vieții, de ce are viața de oferit. Mai au aici cărți. Turnul. Trebuie să te deconectezi cu Saturn în casa 3-a de bruiajul și de stresul fonic care este în jurul tău. Trebuie să stai în cap și să vezi drept. Știți vorba aceea, stai strâmb și judecă drept. Trebuie să îți creezi propria ta viață și propriul tău drum și să te accepti așa cum ești, fără niciun fel de presiune socială. Copilăria, dragii mei, pentru voi a fost foarte importantă și clar v-a marcat așa zisul destin. Protest. Să începi o revoluție internă, să te transformi, să îți găsești oamenii potriviți alături de care să faci aceste lucruri, să rescrii istoria părinților tăi și să te apropii, poate, de cei din neamul tău. Pentru că există cumva o înstrăinare sau poate tu ai fost văzut sau văzută ca oaia neagră. Vei găsi în drumul tău aliați alături de care să înveți lucruri noi, poate limbi străine noi, poate, nu știu, orice vreți voi să învățați și alături de care să evoluezi. Puterea prin cuvânt, cum vă dă vouă Saturn aici, poate fi formatoare de opinie. Aveți putere în cuvânt, dar în egală măsură, pe cât de sus puteți urca și pe cât de mult puteți influența, pe atât de jos puteți cădea. Turnul. Va fi foarte important să rămâneți în echilibru, pentru că altfel va fi sus-jos, sus-jos. Atât la nivel financiar, cât și la nivel de activitate zilnică. Floarea. Mi-e teamă să spun ce gândesc, pentru că nu am avut curaj să îmi manifest talentul ancestral, darul ancestral, darul și talentul meu ascuns, de care poate nici eu nu sunt conștient. Foarte interesant. Voi lua 5 cărți. Saturn va sta în casa 3-a pentru următorii 3 ani, Pluto 20. Iată, s-a ascuns aici eremitul, Fecioara. ...20 de ani de acum încolo, începând cu luna martie, în funcție de gradele astrologice în care poate aveți planete sau aveți cuspida caselor 2 și 3, se vor putea materializa aceste lucruri. Pentru unii mai repede, pentru alții mai târziu, dar aceste frecvențe și puterea arhetipală a planetelor despre care discut aici va fi clar vizibilă, vor lăsa urme. Avem îndrăgostiții, 4 de cupe, Marele Preot, Eremitul și 6 de monede. Este vremea să te maturizezi. Marele Preot și Eremitul asta spun. Trezește-te odată, ia-ți viața în mâini. Ești matur, dovedește-o. Ai puterea să lucrezi, să faci tot ceea ce îți dorești și munca ta îi va influența și pe ceilalți.
Dacă munca ta este una loială, cinstită și are în spate un sens umanitar, are în spate un sens necondiționat, vei răspândi foarte multă iubire la scară mare. Se va întoarce pentru tine să te susțină această iubire. Lipsa ta de chef este din cauza că în copilărie ți s-a luat încrederea în primii ani de viață, în școală, să vorbești, să spui ce-ți dorești. Sau poate nu ai urmat studiile pe care le-ai dorit. Și atunci poți să te reîntorci la studii. Și vei avea o alegere de făcut. Suntem într-un an numerologic 7, dar pentru planul nostru terestru aici în România, pentru cei care mă ascultă din România, suntem încă în an 6. Încă mai avem alegeri cu care va trebui să trăim ulterior, mai ales la nivel de iubire. Vedeți aici cum este acest Cupidon cu săgeata îndreptată către energia feminină? Este ca și când energia feminină din voi este blocată. Voi sunteți foarte pragmatici, așa ca și energie. Aveți energie feminină, Capricornul este energie feminină, dar rece, temătoare, strictă. V-ați atras partenerii, cumva, dar nu v-ați exprimat iubirea sau poate partenerii voștri nu și-au exprimat iubirea pe deplin față de voi. Și atunci este vizată energia feminină. Veți avea o alegere de făcut în relațiile de iubire cu care va trebui să trăiți pe termen lung. Lipsa voastră de chef trebuie să dispară dacă vreți să reușiți în viața aceasta, pentru că nu ne mai întâlnim cu acest tranzit. Trebuie să vă ancorați în realitate și în planul material. Dacă nu o faceți voi, imaginați-vă așa că Pluto este o planetă care este ca un pumn, distruge tot, arde tot, pentru ca noi să intrăm pe linia noastră temporală potrivită, să ajungem acolo unde sufletul nostru ne cheamă și ne îndeamnă. Putem pierde tot, putem rămâne fără nimic, tocmai pentru ca noi să ne îmbunătățim aptitudinile, să învățăm, să dăm din coate cu muncă, respect și disciplină, să ajungem acolo unde trebuie. Pluto, în casa a doua, te poate îmbogăți sau te poate face să pierzi tot. Eu doar vă spun ce înseamnă, pentru ca voi să fiți preveniți. Pentru fiecare dintre voi va ține de liberul vostru arbitru. Armonie sau agonie? Potențialul este armonie, 6 de monede. Cât dați, atât veți primi. Foarte important pentru voi. La nivel de relație de iubire, aici cu Marele Preot, foarte mulți dintre voi, dacă ați experimentat un refuz anterior, mai prin tinerețe așa, acesta se poate suprascrie acum. Poate apărea cineva din tinerețea voastră, să spunem, sau de acum 12 ani sau de acum 7 ani, cu care să reluați o legătură sau care să vă ceară scuze. Scuze care pentru voi vor însemna foarte mult, veți fi surprinși. Pentru alții dintre voi, dacă vă regăsiți acum într-o relație, aceasta va fi zguduită pe deplin. Trece printr-o transformare majoră. Va fi ori bal, ori spital. În următorii 3 ani veți vedea exact că aceste lucruri se vor întâmpla, pentru că asta împinge energia să se întâmple. Să ne trezim, să ne asumăm responsabilitățile în parteneriatele pe care le avem și să discernem clar cine trebuie să fie alături de noi, unde duce relația noastră de iubire și de cuplu. Pentru alții dintre voi văd aici o bunică, tind să cred că pe linie maternă, care cumva, să știți, a trăit și a experimentat cam aceleași lucruri ca voi. Știu că nu ne știm foarte mulți dintre noi bunicii, că nu știm despre ce este vorba, dar dacă eu am văzut acest lucru, v-am spus, pentru foarte mulți dintre voi va rezona. Foarte mulți dintre voi, dragii mei, evitați să luați o decizie. Sunteți nemulțumiți. Va trebui să alegeți. Mă mai plâng de viața mea sau produc schimbarea? Pentru că tranzitele, ceasul cosmic se învârte, nu iartă pe nimeni, microcosmos, macrocosmos, și atunci veți trăi cu alegerile voastre. Te înalți sau te afunzi?
La nivel de iubire, dacă voi nu veți alege ce aveți de făcut, vor alege partenerii voștri pentru voi. În sensul că dacă sunteți într-o relație care nu vă ajută, sau poate este abuzivă, Pluton înseamnă și abuz, sau poate aveți discuții din perspectivă financiară, sau, atunci energia aceasta despre care vorbesc aici vă va pune în fața faptului împlinit. Va face partenerul vostru o schemă de N luate câte K și voi veți rămâne uitându-vă în gol. Scuze, se aude cățelușa mea. 7 de spade. Procrastinare. Vă sabotați singur capacitatea voastră intelectuală. Casa a treia vorbește despre gândire, comunicare, intelect. Este casa care aparține Gemenilor și a lui Mercur. Nu mă cred suficient de bun. Bun. Ia pixul în mână, foaia în mână, apucă-te de studiu. Mă sabotez. Este nevoie să fac o strategie. Pentru foarte mulți dintre voi, cu casa a treia acolo în pești, lene. Pierderea în detalii. Mintea împrăștiată, minte încețoșată, parcă nu mă pot concentra. Vine Saturn acum și spune, hai, te concentrezi. Te ridici frumos din pat, te așezi la masă, la birou, unde vrei tu, cât supa e pe foc sau cât lucrezi aici la ușa asta și o polișezi. Care-s planurile? Care-s planurile? Care e următorul pas? 8 de cupe. O alegere va fi luată în locul vostru dacă nu o luați voi. 8 de cupe înseamnă părăsesc o situație care nu-mi dă pace, care îmi displace. O relație de cuplu care nu funcționează bine, mai ales la nivel de comunicare. O relație de cuplu în care eu rulez tiparul părinților mei sau partenerul meu rulează tiparul părinților mei. Și fie ajungem la lună plină, la manifestare, la înțelegere, la împlinire, fie ne despărțim. Eremitul spune, gândește-te bine pentru că vine un nou început peste tine aici. Și clar, va fi foarte bun, dar nebunul manifestă așa, ușor din naivitate, dacă nu este atent la ce își dorește, s-ar putea să pice în gol. Știți că în cărțile clasice este un personaj care stă pe marginea prăpastiei, se aruncă în gol. Ori pică pe moale, ori se împrăștie. Deci, un nou început este aici. Va trebui să-l decizi, să faci o strategie de îmbunătățire. Această nemulțumire îți aparține. Faci ceva ca să devii mulțumit de viața ta? Schimbi ceva în viața ta pentru că ai puterea. Ia mânuța de la gură și manifestă o nouă direcție. 4 și 5. Stabilitate și schimbare. Dar ca să se producă schimbarea în viața mea, trebuie să mă trezesc și să devin stabil, ordonat, ancorat. Pajul de bâte, valetul de bâte. Este timpul să trasez noi direcții. Este timpul să am curaj. Curajul de a vedea că poate cei din jurul meu îmi sunt de fapt aliați, dar pentru că eu m-am apărat foarte mult în copilăria mea, nu am văzut asta. 9 de monede. Aveți o Pluton casa a doua. Cum să faceți banii? Aveți potențialul de abundență extrem, dar veți avea alegeri de făcut. Tot ceea ce veți trăi voi cu Pluton casa a doua la nivel financiar, la nivel de banii din activitatea voastră zilnică, va fi alegerea voastră. Spânzuratul. Mi-a apărut întors, eu nu le citesc întoarse. Trebuie să eliminați tiparele neamului. Spânzuratul este cartea peștilor, Saturn intră în pești. Regina de cupe. Ce iubești tu cu adevărat? Ce iubești tu cu adevărat și pe cine? Vezi de ce? De ce spui tu că l-ai iubit pe omul ăsta și că ți-ai dat viața pentru el? De ce? Ce a avut omul ăla? Ce are acolo? Pentru că în subconștient vei găsi răspunsul. 7 de bâte. Trasează limite sănătoase. Poate îl iubești pe omul ăla pentru că te susține. Poate îl iubești pe omul ăla pentru că nu te poți apăra, pentru că tu crezi că nu meriți, pentru că tu nu te poziționezi la un nivel de egalitate cu el. Și roata. Închiderea ciclului karmic de neam.
asumarea vieții și suprascrierea vieții. Eu sunt pionierul neamului meu care acum decid și hotărăsc să trăiesc o viață bună și plină de iubire. Și înlătur karma mea de neam, fac alegerile potrivite mie și ajung la abundență și prosperitate. Noroc, recunoaștere publică. Puteți avea voce în cuvânt până la nivel de a influența mase. Evident, trebuie să și puneți mâna să faceți chestia asta. Poate unii dintre voi descoperiți nutriția, veți ajuta oamenii să fie sănătoși, poate alții dintre voi inventați o chestie care are legătură cu sănătatea, cu stomatologia, cu medicina, cu mâncarea, rețete, canale de YouTube, culinare, sunt o grămadă de lucruri, bloguri despre arta culinară, despre artă și așa mai departe și nu numai. În imobiliare, iarăși, se mai poate lucra. Regina de monede, cartea Capricornului, sacrificiu, dar și căsătorie pentru foarte mulți dintre voi. Sunt nemulțumit de căsătoria mea, sunt nemulțumită de căsătoria mea. Aveți acum ocazia să faceți pace cu trecutul și să-l încheiați, să intrați pe o nouă direcție. Justiția, karma. Da, foarte mulți dintre voi ați repetat karma de neam, ați fost cumva legați la ochi, ați urmat pașii strămoșilor voștri sau ați acționat ca părinții voștri și acum este momentul să vă dezlegați și să fiți ajutați. Sunteți ajutați cu Saturn în casa 3-a, sunteți ajutați. Decizii. Decizia de a vă schimba viața în bine vă aparține. Viața nu ni se întâmplă, noi o facem să se întâmple. Nebunul, necunoscutul, nu știm ce ne aduce, dar trebuie să ne facem planuri. Planuri concrete, planuri stabile, nu planuri să visăm, să plutim. Nu, planuri concrete, negru pe alb. 4 de spade, în liniște, în liniște, meditativ. 4 de spade, pentru că săbile sunt element de mental, înseamnă Saturn în casa 3-a, care poate veni cu o ușoară izolare. Tăiați voi puțin așa din cercul vostru de prieteni, oamenii care vorbesc mult și prost, ca să o spun direct. 6 de cupe și soarele, o întâlnire cumva predestinată, sincronizată, cu un suflet pereche, alături de care poți să cunoști împlinirea sufletească, dar alături de care vei avea foarte mult efort de depus pentru ca ambele suflete să evolueze. 2 de cupe, împlinire. Fie înlături din calea ta acum conflictul pe care l-ai cu partenerul de viață, fie apare altcineva care ți este mult mai potrivit ție, dar este cineva care are legătură cu trecut. Ori trecut de acum, ori trecut din alte vieți. Casa a 6-a, stați un pic să mă gândesc. Gemeni, cineva care are legătură cu gemenii sau cu săgetătorul sau cineva care are legătură cu ciclul vostru de viață primar, cu școala, cu liceul sau cineva cu care m-am conectat foarte bine la nivel mental sau cu care am comunicat foarte mult. Cineva de la care eu cred că am avut foarte mult de învățat sau așa se va prezenta în viața voastră acest nou suflet. Mai luăm o carte aici. Surpriză. Pentru voi, dragii mei, pentru toți cei născuți în Capricorn, vor apărea foarte multe surprize, dar atunci când apele vor fi liniștite, emoționalul vostru trebuie să fie în acord cu mentalul vostru. Aveți o putere desăvârșită de materializare, dar trebuie să vă echilibrați. Cumva legătura cu copiii voștri va deveni foarte importantă în cazul în care aveți. Dacă, nu știu, să spunem, copiii voștri sunt mici, nu este de ajuns să îi iubiți voi în sinea voastră. Trebuie să îi îndrumați și să le arătați iubirea, să le-o spuneți, să le-o transmiteți, să o simtă. Poate să vă purtați copiii voștri ca și când ar fi prietenii voștri, pentru că de voi va depinde și viitorul copiilor voștri. Văd aici, pentru foarte mulți dintre voi, cel mai probabil o relație disfuncțională cu tata. Tata care poate a fost persoană publică. Văd aici, domnul acesta este așa cool și foarte șarmant, dar care a eșuat la rândul și cumva, sub o formă sau alta, v-a afectat și pe voi
transgenerațional comportamentul său sau poate unul dintre părinți. Persoană publică, poate, nu știu, în comunitatea din care făceați voi parte era foarte cunoscut și foarte vizibil. Să luăm și talismanele. Pentru Capricorn, începând cu luna martie. Iată, transformarea și steaua. Drumul vostru începe de acum către cunoașterea adevărată, către evoluție spirituală și către trezire spirituală. V-ați sabotat aproape toată viața. Pentru foarte mulți dintre voi, dacă sunteți bine, ați crezut că succesul la nivel financiar este totul sau că poziția socială vă ajută și vă redă vouă succesul. Nimic mai greșit în asta. Familia și iubirea. Ancora. Aveți acum ocazia să vă puneți ancora și steagul undeva, să vă împământați, să vă creați abundența. Foarte mulți dintre voi ați avut de-a face cu ego. Fie voi aveți un orgoliu foarte dominant și foarte exacerbat, fie partenerii voștri de viață sau persoanele pe care până acum le-ați întâlnit v-au arătat, v-au oglindit orgoliul sau au fost foarte orgolioase, au fost în ego foarte mult, în planul material foarte mult și v-au privat de iubire. Saturn în Pești, comunicare. Iată, Capricorn, aveți puterea să transmiteți prin cuvânt ceea ce vă doriți, dar totul trebuie să aibă rol de transformare a sufletului omului, mitul cenușăresei. Puteți ajunge la palat? Desigur că puteți, dar toate acestea trebuie să aibă o bază solidă, prin muncă veți evolua. Iubirea, puteți regăsi iubirea. Bucuria de a trăi, puteți să vă reparați relația cu cineva din trecutul vostru. Sau în sfârșit să înțelegeți acum ce este iubirea. Bucurie, visele voastre se pot întâmpla, se pot realiza. Karma, să știți că atâta încredere cât veți avea voi în voi înșivă, atât vor avea și ceilalți. Trebuie să vă folosiți intuiția, să vă relaxați puțin și să vă permite să fiți vulnerabili, să recunoașteți și să cereți ajutorul atunci când este nevoie. Miracole pot apărea în viața voastră. Am și semnul Taurului aici, foarte important pentru voi. Pluto în casa a doua care aparține Taurului. Puteți atinge abundența? Da, dar această abundență poate și dispărea peste noapte dacă nu învățați să susțineți energia banilor și să fiți organizați. Q, închidere foarte puternică, schimbare la nivel de nutriție, schimbare la nivel de casa a doua. Avem aici inițiala H, inițiala A și inițiala E. Foarte importante pentru voi aceste litere. Hi, el, un el în viața voastră a fost foarte important, dar A înseamnă că o luăm de la început. Sau inițialele individual. El tatăl, poate. Ea mama, poate. Bucurie vine aici pentru voi. Mai este inițiala P. Aici. Unii dintre voi veți închide relația în care sunteți. Pentru că nu este ce aveți voi nevoie sau pentru că există o luptă pentru putere foarte mare aici. Ori încercați să dominați, ori ați fost dominați. O cobră, înțelepciune, dar și înlăturarea de tiparuri destructive pe care le aveți. Aveți niște codependențe sau acest tipare care vă încurcă viața, obiceiuri, deprinderi comportamentale care vă trag în jos și calul. Pentru voi, pentru marea majoritate, schimbările care se vor
petrece acum, încep acum, în luna martie, vor fi de lungă durată, vă vor oferi stabilitate pentru tot restul vieții. Ce veți avea voi de făcut aici este să fiți loiali, cinstiți, să vă gândiți la binele tuturor, pentru că veți avea ocazia să transmiteți la nivel de umanitate, la scară largă și să vedeți dacă găsiți în voi puterea să plantați copaci, chiar dacă poate voi nu veți mai sta la umbra acestora. Ce mai am aici? Mai am hope, dacă îl vedem pe un OPQ acesta. Hope, speranța. Happen. Se vor întâmpla lucruri, foarte multe lucruri se vor închide, foarte mulți oameni din viața voastră vor dispărea acum. Oameni cu care vorbeați, oameni cu care vă petreceați timpul, dar care nu aveau niciun sens acolo în viața voastră. Bucurie majoră, materializare, concret, mentalul, schimbare la nivel de mental. Nu vă mai blocați singur viața și abundența. Lucrurile pe care vi le doriți sunt la depărtare? Da. Aveți posibilitatea să le obțineți? Desigur. Sănătatea va deveni foarte importantă pentru voi aici. Ceva ce are legătură cu coloana și picioarele, cu stretching-ul, cu întinderea, piciorul, atenție la picioare, un eveniment care poate fi important în jurul Paștelui, sau poate aveți legătură cu vreun berbec, sau poate data de 16 să fie importantă pentru voi. Dragostea adevărată care poate apărea acum în viața voastră. Dragii mei, eu vă mulțumesc foarte mult. Sper să aveți o lună martie minunată și sper să vă fi fost de ajutor informațiile, pentru că sunt date realmente de ceasul cosmic, care nu iartă pe nimeni, care nu sare pe nimeni. Să trăiți frumos, să fiți iubiți și sănătoși. Vă îmbrățișez. Pa, pa!